Salutare și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vom aprofunda cu un nivel de detaliu mult mai mare tot ceea ce înseamnă diferențele, avantajele, provocările și cele mai bune practici pentru alegerea între strategiile multi-cloud și hybrid cloud, astfel încât să puteți construi o strategie optimă pentru 2025, adaptată la nevoile și obiectivele companiei voastre. Într-un peisaj tehnologic care se transformă cu o viteză fără precedent, cloudul nu mai este doar o infrastructură de suport, ci a devenit un catalizator al inovației, al agilității și al transformării digitale la scară largă, iar deciziile privind arhitectura cloud nu mai sunt doar tehnice, ci strategice, influențând direct competitivitatea, scalabilitatea, securitatea și costurile pe termen lung ale oricărei organizații. Înainte de orice pas concret, este esențial să înțelegeți că nu există o rețetă universală. Fiecare companie trebuie să-și definească propria strategie de cloud pornind de la maturitatea digitală, obiectivele de business, reglementările din industrie, resursele interne, cultura organizațională și apetitul pentru inovație, pentru a construi o fundație solidă și rezilientă pentru viitor. Fiecare decizie de cloud trebuie să fie ancorată în realitatea operațională a companiei, să reflecte prioritățile de business, să țină cont de riscurile specifice secolului și să fie susținută de leadership-ul executiv, pentru că doar așa poate deveni un motor autentic de transformare și creștere sustenabilă. Extinderea afacerii în cloud începe cu o analiză detaliată și multidimensională a nevoilor operaționale, a cerințelor de securitate, a reglementărilor de conformitate, a resurselor disponibile și a gradului de integrare cu sistemele existente. Pentru că fiecare companie are un context unic, cu procese, date și fluxuri de lucru care pot necesita abordări personalizate. O strategie multi-cloud presupune utilizarea serviciilor de la mai mulți furnizori publici de cloud precum AWS, Azure, Google Cloud sau alte platforme specializate, fiecare ales pentru punctele sale forte, de la AI și machine learning la stocare, analiză de date, instrumente de dezvoltare sau servicii de edge computing. Această abordare oferă flexibilitate maximă, evită dependența de un singur furnizor, optimizează costurile prin negociere și diversificare, permite scalarea globală și accesul la inovație rapidă, dar vine cu provocări semnificative de management, integrare, interoperabilitate și securitate, necesitând echipe cu expertiză avansată, procese de guvernanță riguroase și instrumente dedicate pentru monitorizare, automatizare și optimizare. În același timp, strategia hybrid cloud combină infrastructura privată sau on-premise cu una sau mai multe platforme publice, permițând companiilor să ruleze workload-uri sensibile sau critice în medii controlate, să respecte cerințele stricte de conformitate și să valorifice investițiile existente în infrastructură, păstrând în același timp avantajele scalabilității, flexibilității și inovației oferite de cloudul public. Hybrid Cloud este preferat de organizațiile cu reglementări stricte din domenii precum sănătate, financiar, guvernamental sau producție, unde datele sensibile nu pot fi migrate complet în cloudul public, dar este relevant și pentru companiile care doresc un control granular asupra datelor și proceselor, integrarea cu sisteme legacy sau o tranziție graduală către cloud. În plus, alegerea între cele două modele poate fi influențată de factori precum nivelul de maturitate digitală, apetitul pentru risc, complexitatea proceselor interne și disponibilitatea resurselor umane și financiare pentru susținerea unei strategii cloud. Instrumentele digitale și tehnologiile emergente joacă un rol central în evoluția strategiilor cloud, iar 2025 marchează un punct
de cotitură în care AI-ul, automatizarea operațiunilor, containerizarea, orchestrarea cu Kubernetes și Edge Computing devin factori diferențiatori pentru companiile care doresc să fie agile, inovatoare și reziliente. Multicloud-ul permite accesul la cele mai noi servicii și tehnologii de la fiecare furnizor, facilitând inovarea rapidă, personalizarea soluțiilor pentru fiecare piață sau regiune, redundanță operațională și optimizarea costurilor pe verticală și orizontală. Un avantaj major al multicloud-ului este posibilitatea de a alege mereu cel mai bun serviciu pentru fiecare workload, de a negocia contracte mai flexibile și de a reduce riscul de downtime sau indisponibilitate cauzată de problemele unui singur furnizor. În același timp, Hybrid Cloud-ul oferă un cadru robust pentru gestionarea datelor sensibile, integrarea cu sistemele legacy, asigurarea continuității operaționale și gestionarea workload-urilor hibride, fiind ideal pentru industrii reglementate sau companii cu infrastructuri complexe, unde cerințele de conformitate, performanță și control asupra datelor sunt critice. Integrarea cu inteligența artificială, machine learning, în cloud permite automatizarea operațiunilor, detecția proactivă a problemelor, optimizarea resurselor în timp real și creșterea performanței, în timp ce containerizarea și orchestrarea cu Kubernetes facilitează portabilitatea workload-urilor între diferite cloud-uri și on-premises, permițând dezvoltarea și livrarea rapidă a aplicațiilor moderne, indiferent de platformă sau regiune. Edge Computing-ul adaugă un nou nivel de flexibilitate, permițând procesarea datelor aproape de sursă, reducând latențele și optimizând costurile pentru aplicații critice în timp real. Alegerea între multi-cloud și hybrid cloud trebuie să țină cont de o serie de factori strategici, printre care flexibilitatea, evitarea vendor lock-ului, controlul asupra datelor, integrarea cu infrastructura existentă, respectarea cerințelor de conformitate, optimizarea costurilor, capacitatea de inovare și nivelul de maturitate digitală al organizației. Flexibilitatea și evitarea vendor lock-ului sunt principalele avantaje ale multicloud, permițând companiilor să aleagă mereu cel mai potrivit serviciu, să optimizeze costurile între furnizori, să beneficieze de redundanță regională și să reducă riscul de downtime. În același timp, Hybrid Cloud-ul aduce beneficii clare în ceea ce privește controlul asupra datelor, integrarea cu infrastructura existentă, respectarea cerințelor de conformitate și posibilitatea de a gestiona workload-uri critice sau sensibile în medii controlate, fiind preferat de industrii unde datele nu pot fi externalizate complet sau unde există cerințe stricte de audit și raportare. Totuși, ambele modele implică o complexitate crescută la nivel de management, securitate și guvernanță, necesitând echipe cu expertiză avansată, instrumente dedicate pentru monitorizare, automatizare și optimizarea costurilor, precum și procese clare de management al riscurilor și al schimbărilor. Decizia finală trebuie să reflecte nu doar nevoile actuale, ci și planurile de creștere, scenariile de expansiune internațională, strategia de inovare și capacitatea de a răspunde rapid la schimbările din piață sau la noile cerințe de reglementare. Provocările strategiei multi-cloud includ dificultatea de a integra și administra platforme diferite, lipsa unei viziuni unificate asupra securității și costurilor, riscul de fragmentare a datelor și proceselor, precum și complexitatea operațională generată de gestionarea mai multor SLA-uri, politici de securitate și modele de tarifare. Pentru a depăși aceste obstacole, este esențial să adoptați instrumente de management centralizat, să standardizați politicile de securitate, să implementați procese clare de guvernanță și audit, să investiți în trainingul echipelor și să dezvoltați o strategie de integrare și interoperabilitate care să minimizeze riscurile și să maximizeze beneficiile. În cazul Hybrid Cloud, principalele provocări sunt integrarea robustă între mediile private și publice, menținerea conformității și securității pe întregul ecosistem, gestionarea costurilor asociate cu întreținerea infrastructurii on-premise și asigurarea unei experiențe unificate pentru utilizatori și dezvoltatori.
Soluția constă în adoptarea unor platforme de orchestrare și automatizare, în implementarea arhitecturilor Zero Trust, în monitorizarea continuă a performanței și securității, precum și în colaborarea strânsă între echipele IT, securitate, conformitate și business pentru alinierea obiectivelor și gestionarea riscurilor la nivel organizațional. Este important să dezvoltați o cultură organizațională orientată spre colaborare, să promovați schimbul de bune practici între echipe și să investiți în instrumente de analiză și raportare care să ofere vizibilitate completă asupra performanței, costurilor și riscurilor din întregul ecosistem cloud. Securitatea și guvernanța devin priorități absolute în 2025. Pe măsură ce atacurile cibernetice se diversifică, iar reglementările privind protecția datelor se înrăspresc la nivel global, în mediile multi-cloud și hybrid, vizibilitatea asupra datelor, controlul accesului, gestionarea identităților, auditarea activității și monitorizarea continuă a riscurilor sunt esențiale pentru prevenirea breșelor, asigurarea conformității și protecția reputației organizației. Adoptarea principiilor Zero Trust, implementarea microsegmentării, criptarea datelor în tranzit și la rest, utilizarea instrumentelor de detecție și răspuns automatizat la amenințări, precum și validarea continuă a configurațiilor devin standarde de bună practică pentru orice strategie cloud modernă. Automatizarea securității cu ajutorul AI-ului, integrarea cu platforme de threat intelligence, colaborarea între departamentele tehnice și cele de conformitate și dezvoltarea unei culturi organizaționale orientate spre securitate și responsabilitate sunt factori cheie pentru succesul pe termen lung al oricărei strategii cloud. Securitatea nu mai este o responsabilitate izolată a departamentului IT, ci devine o responsabilitate partajată la nivel de organizație, integrată în toate procesele de business și susținută de leadership-ul executiv. Optimizarea costurilor reprezintă un alt pilon esențial al strategiei cloud pentru 2025, deoarece atât în multi-cloud cât și în hybrid cloud, costurile pot scăpa rapid de sub control dacă nu sunt monitorizate și gestionate proactiv. Utilizarea instrumentelor de right sizing, autoscaling, rezervare de resurse, spot instances, automatizarea managementului financiar și integrarea unei model FinOps pentru managementul financiar al cloudului sunt metode eficiente de reducere a cheltuielilor fără a compromite performanța sau securitatea. De asemenea, evaluarea periodică a utilizării resurselor, renegocierea contractelor cu furnizorii, integrarea sustenabilității ca obiectiv strategic și dezvoltarea unor politici de achiziție și consum responsabile devin priorități pentru orice companie care vrea să maximizeze ROI-ul investițiilor cloud și să răspundă cerințelor tot mai stricte privind responsabilitatea socială și de mediu. O abordare proactivă a costurilor presupune nu doar monitorizarea și raportarea, ci și analiza predictivă, simularea scenariilor de creștere, identificarea oportunităților de optimizare și alinierea obiectivelor financiare cu strategia de inovare și dezvoltare a companiei. Sustenabilitatea și responsabilitatea socială devin tot mai importante în strategia cloud. Pe măsură ce companiile și clienții lor acordă o atenție sporită impactului asupra mediului și cerințelor de ESG, Environment Social Governance, în 2025 majoritatea organizațiilor vor avea inițiative de monitorizare și reducere a amprentei de carbon asociate utilizării cloudului, folosind instrumente dedicate pentru măsurarea și optimizarea consumului de energie, alegând furnizori cu centre de date verzi, adoptând practici de dezvoltare sustenabilă și integrând sustenabilitatea în obiectivele de cost și performanță. Companiile care reușesc să echilibreze eficiența financiară cu responsabilitatea de mediu vor avea un avantaj competitiv pe termen lung, atât în fața clienților, cât și a reglementărilor, iar integrarea sustenabilității cu strategia cloud devine o necesitate, nu doar un avantaj opțional. Sustenabilitatea nu mai este doar un element de marketing, ci un criteriu de selecție pentru parteneri, clienții și investitorii, iar companiile care integrează în ADN-ul lor
vor fi mai bine poziționate pentru a răspunde cerințelor viitorului. În concluzie, alegerea între multi-cloud și hybrid cloud nu trebuie privită ca o decizie exclusivă, ci parte a unei strategii integrate și flexibile, adaptate nevoilor și obiectivelor specifice ale organizației voastre. Succesul în 2025 va depinde de capacitatea de a combina agilitatea, securitatea, costurile optimizate, sustenabilitatea și inovația, folosind tehnologiile și instrumente potrivite pentru fiecare etapă a dezvoltării. Dacă vreți să implementați aceste recomandări și să vă construiți propria strategie cloud optimă pentru 2025, intrați pe linkul din descriere pentru a descoperi soluții personalizate și consultanță dedicată fiecărui pas al procesului de transformare digitală.